Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Ecoul unui râs poate fi la fel de puternic ca tunetul tăcerii atunci când dragostea dispare. Halil Ibrahim a clarificat acest lucru într-un interviu recent care i-a dezgolit sufletul. Mi-am scris poeziile cu râsul ei și mi-am plâns versurile cu tăcerea ei, a spus el cu o voce frântă, care a frânt nu doar aerul, ci și inimile celor care încă mai cred în dragostea adevărată. Cuvintele nu erau doar o declarație artistică, era un strigăt tăcut către un trecut care încă îl pântuie. Interviul a încins rapid rețelele de socializare și imaginația urmăritorilor săi. Nu era prima dată când Halil Ibrahim vorbea despre Slatirkoglu, dar de data aceasta ceva era diferit. Exista o maturitate emoțională, o capitulare fără scuturi. Nu căuta vinovați, avea nevoie doar să vorbească despre acea femeie care și-a lăsat amprenta pe condeiul și pe inima lui. Prin fiecare propoziție, Halil Ibrahim părea să-și reconstruiască povestea cu ea, nu cu reproșuri, ci cu recunoștință pentru că a trăit-o. Pentru că uneori, iubirile care nu se termină niciodată sunt cele care inspiră cel mai mult. Și asta a devenit mai clar ca niciodată în această conversație revelatoare. Următorii săi au reacționat rapid. Cum poate cineva să scrie ceva atât de frumos și să nu continue să iubească? Un fan a comentat, emoționat. Alții au recuperat fotografii vechi ale cuplului, însoțite de versuri scrise chiar de Halil Ibrahim pe rețelele de socializare din trecut. Ca și cum fiecare cuvânt pe care l-a scris vreodată ar fi fost dedicat, conștient sau nu, lui Slatirkoglu. Emoția colectivă era palpabilă, ca și cum întreaga țară ar retrăi acea poveste de dragoste cu el. Versurile la care s-a referit Halil Ibrahim nu sunt doar metafore. Cei care i-au urmărit cariera știu că multe dintre compozițiile sale poetice păreau să vorbească despre o femeie de neatins, despre o absență care durea mai mult decât orice prezență. Acum, acele versuri capătă un alt sens. Știm cui i-a aparținut acel râs care i-a aprins inspirația. Și înțelegem, de asemenea, greutatea acelei tăceri care i-a înghețat sufletul. Fanii au început să caute prin vechile sale poezii, încercând să găsească indicii care să confirme ceea ce este acum evident. Titluri precum Când vocea tace și Râsul luminii și-au recăpătat notorietatea în câteva ore. Deodată, poezia lui Halil Ibrahim a încetat să mai fie universală și a devenit profund personală. Fiecare vers părea acum o șoaptă pentru Slatirkoglu. O scrisoare niciodată livrată. O melodie pe care doar ea ar înțelege-o pe deplin. Tăcerea Slatirkoglu în fața acestei mărturisiri a început, de asemenea, să genereze așteptări. Au atins-o aceste cuvinte suficient de mult pentru a transmite semnale. Deocamdată, actrița a rămas pe tușă, deși se știe că urmărește îndeaproape ce se întâmplă pe rețelele de socializare. Unii spun că a observat o strălucire nostalgică în recentele ei apariții publice. Alții pur și simplu se agață de speranță. Interviul a dezvăluit și un Halil Ibrahim mai uman, mai expus. Nu era idolul ecranului. Era bărbatul care odată râdea cu o femeie și acum plânge versuri în absența ei. Nu scriu pentru lume, scriu ca să-mi amintesc că am fost odată fericit, a spus el, iar această frază a devenit un moto printre cei care au iubit odată fără să poată uita. Pentru că există sentimente pe care nici timpul, nici succesul nu le pot șterge. Printre imaginile distribuite pe rețelele de socializare după interviu, una a ieșit în evidență în mod special. O fotografie veche în care amândoi râdeau fără griji, fără camere de filmat, fără scenarii. Acum înțelegem de ce acel zâmbet a devenit poezie, a scris un fan de desubt. Și uneori o privire, un râs împărtășit, este suficient pentru a marca o viață întreagă. Halil Ibrahim a trăit asta și acum scrie despre asta.
Jurnalistul care l-a intervievat a fost și el mișcat de întâlnire. A fost ca și cum a intervieva un om în mijlocul unei furtuni pe care nu o poți vedea, dar o simți în fiecare cuvânt, a mărturisit el. Pentru că Halil Ibrahim nu avea nevoie să plângă în public pentru ca toată lumea să-i simtă durerea. Era suficient ca el să aibă o voce tremurândă, privirea lui goală și acea frază care a devenit parte a istoriei iubirilor imposibile. Muzica, versurile și amintirile se împletesc acum în figura lui Halil Ibrahim. Nu știm dacă arta lui a fost salvarea sau condamnarea lui, dar știm că fiecare cuvânt pe care îl scrie poartă încă parfumul unei iubiri care nu s-a terminat niciodată. Și poate aceasta este cea mai mare putere a poeților. Să transforme rana lor în frumusețe. Pierderea lor în cuvinte eterne. Rețelele de socializare au început să fie inundate de montaje, amestecând fraze din interviu cu momente emblematice ale cuplului. Un fel de omagiu colectiv. Ca și cum toată lumea ar fi vrut să-l ajute pe Halil Ibrahim să mențină acea amintire. Pentru că atunci când iubirea este adevărată, nu doar cuplul o experimentează, ci publicul care o experimentează. Și aceasta, fără îndoială, a fost una dintre acele iubiri împărtășite. Ce a fost primul? Iubirea sau poeziile? A fost întrebat în interviu. Halil Ibrahim a zâmbit și a răspuns. Ea a venit prima. Toate celelalte au venit mai târziu. Un răspuns simplu, dar unul care conținea întregul univers. Nu ai nevoie de o enciclopedie pentru a defini o dragoste care a lăsat rădăcini atât de adânci. Doar o replică ca aceasta este suficientă. Unii critici au sugerat chiar că Halil Ibrahim căuta atenție. Dar majoritatea au răspuns cu tărie. Nu pot simula un astfel de sentiment de tristețe. Pentru că durerea sinceră nu are artificii. Se vede în pauza dinaintea vorbirii, în privirea care se estompează când este menționat un nume. Halil Ibrahim nu se prefăcea. Vorbea din cele mai adânci cotloane ale ființei sale. Chiar dacă Slatircoglu nu spune nimic, toată lumea știe că aceste cuvinte vor ajunge la ea. Pentru că există fraze care nu se aud cu urechile, ci cu inima. Și ea, mai mult decât oricine, va înțelege ce a însemnat acea mărturisire. În cele din urmă a fost un mod de a spune, încă te port în mine, fără a o spune de fapt. Poate că Halil Ibrahim nu așteaptă un răspuns. Poate că avea nevoie doar să elibereze acea iubire din pieptul său, să-i dea formă, să o îmbrace în cuvinte și să o lase în vânt. Nu ca să se întoarcă, ci ca să nu doară atât de tare. Pentru că scrisul, uneori, este singura modalitate de a supraviețui iubirii pe care nu am putut-o păstra. Ceea ce este clar este că publicul a luat partea cuiva. Nu pentru o dramă, ci pentru o poveste de dragoste care dăinuie în poezie. O poveste care nu are nevoie de un final fericit pentru a fi de neuitat. Halil Ibrahim nu a vorbit doar despre Slatircoglu. A vorbit despre toți cei care au iubit și au pierdut vreodată. Și de aceea cuvintele lui au rezonat atât de puternic. Va exista un nou început? Sau această mărturisire va fi ultima poezie? Doar timpul va spune. Deocamdată rămâne ecoul unui râs care încă vibrează în versurile sale. Și certitudinea că, atâta timp cât el continuă să scrie, ea va continua să trăiască în fiecare rând. Ca o muză. Ca o amintire. Ca acea iubire care nu a plecat niciodată cu adevărat. Pascali.